Salutare la toată lumea și bine v-am găsit la acest episod prim de pe acest canal. După cum vedeți, jucăm Watch Dogs 2 și aparent vine poliția pe aici de nebună, da. Da, deci vom avea o serie, sper, de Watch Dogs 2, pentru că ține și de voi. Bine, în mare de mine, adică eu hotărăsc, dar hotărăsc după cerințele voastre, cum ar veni. Și am jucat o parte din poveste, nu am jucat-o chiar pe toată, dar nu o să fac clipuri cu povestea jocului, pentru că nu aș vrea să rejoc tot ce am jucat deja. Bine, deși am luat o pauză de câteva luni bune, pentru că nu știu exact de ce am făcut asta, dar da. Și atunci am mai și uitat eu din controle, din poveste, dar totuși nu am să fac poveste. Na. Tanti, sunteți mai ciudat îmbrăcate. Nu asta, bă, nu. Bagă arma înapoi, bă. Ce n-am? Ce v-am zis că nu mai știu prea bine cum se controlează, de exemplu, telefonul. Da, să-mi scot telefonul. Nu. Nu, bă, nu. Bagă înapoi arma. Așa? A, nu. Ok, Scuzați-mă că gen nu știu să scot un amărât de telefon, dar... gata, mi-am amintit. Da, greuț, da, ce să spun. No, stai să fug după tanti să văd dacă o prind. Tanti, așteptat, tanti ciudat îmbrăcată. Gata, cred că o văd. Ai? Da, ai. Tanti, stați să vă fac o poză, tanti. Stați să scot telefonul. Camera, așa. Tanti? Trebuie să fug puțin după tanti. Tanti, stați puțin, numai să vă fac o poză, atât. Tanti, da. Dumneavoastră? Nu? Ce? Am intrat în galerie. Da, v-am spus eu că nu prea știu cum să fac cu controlele. Am uitat controlele, mai bine spus. Ia mă. Ăsta? Stai puțin. Ăsta vi se pare vouă un cetățean model sau un cetățean demn de libertate? Mie nu prea pare, așa că mai întâi îi fur banii. Acum dau poliția pe el. Așa. Să te văd acum. Coață! Agioga. That's a good doggy. Ce drăguț ești. Police! Don't move! Do I need a lawyer? Don't try anything. Run Stai, nu era asta. Era What if ăsta. I said it was the one? You have the right to remain silent. Domnilor polițiști. Stai. Nu. What's happening? Hop.
Investigate suspicious activity. God Okay, damn it! well, that's weird. Ha, fură I love it. Hey, go. Looks Hai, acum. Cu spatele. This is big freaking out. That's weird. Money. Oh shit! Good squad, attempting to confirm the presence of a hostile. Should I call an ambulance? Stay right there! Watch out! Tokyo Drift. Bine, nu chiar Tokyo Drift. Da. Oh! I ain't afraid of no ghosts. Uite cum e Police! spălțit acum. Hands where I can see him! Oh, shit. Ah, He's stai, running! nu. Get on him! Nu mă știu poliția, adică am făcut chestii ilegale, Oh, dar come n-am on. făcut chestii ilegale Okay, seriously. și What să happened? știe poliția ce am făcut. Da, bun, domnilor polițiști, vă spun eu cine-i făptașul. El. Squad, we have reports of a suspected terrorist near your location. Sending visual Un now. terorist, domnule. Un terorist hacker. I don't understand. Bă, de ce îl prindeți pe bietul om, mă? Hai, mă, fugi! Fugi! Ești liber! Fugi! Hello? You hear me? Don't move! You're under arrest. Okay. You can't do this. I have rights. Așa, energie, frumos. Stați. Am găsit ceva. Cei care sunteți mai pacifiști de fel, nu vă uitați la asta. De fapt, nici noi nu se uităm, știi, doar stăm pe telefon și... Holy moly, ce s-a auzit? Oh, vai, nu, cum e posibil așa ceva? Vai, nu se poate. Asta se întâmplă cineva, mașina a luat foc, shit, a luat foc. Exact, shit, a luat foc. Da. Oh, nu! Noi doar stăteam pe telefon, nu făceam nimic, arădăm de poliție. Nu, nu o să plângă. Da. Asta cred că a fost cea mai random chestie ever. Știi, așa, stai pe telefon, dar, mă, dacă vă întreabă poliția asta din orașul ăsta, cum se cheamă, mi se pare că e... Interesting. Da, nu mai țin minte în ce oraș se petrece acțiunea, dar oricum, dacă vă întreabă poliția ce s-a întâmplat cu canalul și cu poliția aia și cu așa, voi le spuneți că... Teroriști, da. Teroriști care gen sunt și hoți și pedofili și da. Suicide bomber, ce naiba. Ok, luăm și noi de lista. Oh, shit. Da. Nu. How I can stop the music? No. Nu asta. Ok, o să vorbesc de deasupra în speranța să nu-mi iau copyright, deci o să vorbesc foarte mult acum. Ok, până când găsesc butonul care oprește muzica. Ok, o să dureze ceva probabil. Ăsta nu, ăsta mă dă jos din mașină. Nașpa, ok. Bun, ăsta oprește motorul. Ok, bine de știut, ăsta ce face? Ok, m-am prins, no, bun, așa, X-ul, no, nimic, ok, bun, o să țin asta apăsat, nimic, mă, dar pe bune acum, pum. Bun, ceva, o să ies din mașiniță, așa, no, bun.
Acum intrăm aici. Sure. Ok. Game options. Settings, controls, așa, audio and languages, subtitles, auto music in car off. Păi cam asta ar fi. Cam asta e tot. Acum nu ar trebui să mai luăm copyright în teorie. Perfect. Bine, deci tu, gen, dacă vrei să oprești motorul așa, fără nicio chestie, doar oprești motorul și ești ascuns. Și după aia când vrei să-i dai birjă, apoi tati, îi dai birjă. Așa e, da. Dar evident, noi nu o să mergem în episodul de azi cu mașina asta pentru că mașină de săraci, ce naiba. Noi intrăm în telefon, ne ducem, uite aici, și ne comandăm mașinița noastră de frumusețe, care fi rapid, ce? Îi de tătie. Fugim puțin până când să ajungem la ea. Și cum v-am mai spus, nu voi face storyline-ul. Ok. Îmi pare rău dacă da. Hai că vorbesc și eu ca lumea, dacă e. Îmi pare rău dacă video-ul ăsta vi se va apărea pe store. Na, sunt și eu la început, de-abia dacă îmi dau seama cum să vorbesc voi, cum să fac, adică gen, când să vorbesc, când să nu. Hâț! La toată lumea verde peste tot. Da, ce mai da? Stai, noi mergem frumos cu mașinița. Holy moly, ce s-a auzit în spate? Holy moly, se tot aud chestii în spate, ajutor. Oh, nu, cred că sunt teroriști ăia care au explodat canalele astea. Ok, acum hai să vedem puțin cam ce am făcut. Help? What is that? Nu o să spun nimic. Să spunem doar că azi este o zi ghinionistă. Într-un multe lume. Verde pentru toată lumea. Oh, shit. Păi, am zgâiat un pic mașinuța, un pic mai mult. Dar asta e, nu e nicio problemă. Mașinuța comandează. Zgăbuș! Așa. Da, deci am ajuns la destinație. Nu știu, adică chiar nu știu ce să facem azi. Eu o să... ca un fel de prezentare. Ia, tu, duce în copac. Așa, bravo. No, gata, știu. Ce ziceți, băieți? Ne jucăm puțin și cu drona? Ia, hai, să ne jucăm cu drona. Hop, ne urcăm. Upsna. Ok. Ia. Să vedem dacă ne stă bine aici. Hop. Uite ce drăguț stăm. Și acum ne ducem înapoi aici. Ia, e interesant să te uiți așa. Îți dă un film ca și cum tu ai fi o dronă. Dar nu ești. Drona mea, nu, am apăsat pe ceva greșit.
Așa, perfect. Ăsta era. Bun. Toggle camera. Ah, ok. Da, pe bune, iară. Nene. Nu pot să-l feresc. Stai. Mă întrec cu... Oh, shit. Trebuie să ajung înapoi în zonă. Ia, să vedem cum se face un accident. Yeee, toată lumea are verde. Ce rău se poate întâmpla în asta? Oh, shit. Trebuie să fug. Like, acum. Da, cred că e o distanță sigură. Ok, drona mea! Oh, shit. Mașina mea, mă! Oh, shit, mașina mea! Trebuie să scot mașina mea de aici și repede. Bă, voi știți cât a costat asta, mă? Mă, nu știți, mă. Dar voi știți cât costa asta de aici, mă? Mă, chiar că nu știți, mă. Și nici nu vreți să știți. Bine că am abilitatea aia de a da în loc la mașini, gen, fără să puneți conte de level. Ce frumos e mașinița și merg doar pe verde. Tremură imaginea la cât dracu de... Au! De la driving skill-urile noastre începe să nu mai fie chiar așa frumoasă. Bă, nu știu, acum am testat și GTA 5, am testat și Watch Dogs, am testat și The Crew, dar gen, cum acum am întors la The Crew, pardon, Watch Dogs, mi se pare că controlul e foarte ciudat, să zic așa. Cred că gen control arcade-ish. Dacă înțelegeți la ce mă refer. Adică un control destul de incontrolabil. Deși mă descurc destul de bine, să zicem așa. Ok, cred că am vorbit cam devreme. Uitați-vă în ce hal a ajuns mașina. No, nu. Eu nu. Dar totuși mașina e încă bună, adică... Hai mașină! Nu mai e bună! Dacă vă jucați vreodată Watch Dogs, vă dau un sfat. Să nu vă apucați de misiuni secundare decât dacă vreți să faceți toate misiunile secundare, gen. Da, de-abia acum am explorat. Hey, free money! Știți, de exemplu, site-urile alea cu... Da, pardon, mă duc în bălării. Deci ziceam de Watch Dogs. Dacă vă jucați Watch Dogs, nu vă apucați de misiuni secundare decât dacă vreți să faceți multe misiuni secundare. Cam asta e faza. Și gen, vreți să fiți stresați tot timpul cu fă misiunea asta secundară, că nu vezi că nu știu ce e prin zonă. Uite ce drăguț se joacă cățăia mea. Ia, vreau să-l mângâi.
Joagă, ce Haven't you drăguț. got better things to do? Da. Ok, deci v-am zis asta cu misiunile secundare. Și după aia vreau să vă zic. Știți că mai există unele site-uri unde, de exemplu, scrie free money, just give me your, I don't know what account and I give you money for free, my friend. Știți site-urile de genul ăsta? Păi, să vedeți cum funcționează. Vă duceți la o persoană, așa, și după aia îi luați banii. Free money, nu? Adică, I have money for free. Recunosc. Nu voi o să primiți free money, dar o să primiți free money. Oh, mă, ca ce, mă? Aoleu! Hai, duce! Ace! Hai, că e rănită asta. Hai, rapid! Tu, tanti, nu pasă. Dă-mi energia ta, nu bun. Haideți, bă, că e rănită asta. Bă, what? Voi ați văzut că mașina asta gen mergea pe stradă? Da? O dispărut oamenii din mașina așa, pur și simplu, eu nu cred. Mașina e blestemată. Și pentru asta o să dau vina pe tine, tanti. Dispatch to squad. Suspected arsonist has turned up on CTOS near your location. Engage when ready. Over. Tanti, nu mai fă poze. Tanti, fugi! Tanti, vor să te bage la mititica, măi! Uite, până și mașina vrea să-ți facă rău. Aoleu! Poliția! Așa. Ok, ăsta nu cred că e polițist. Cred că e suicide bomber, mă! Oh, shit, suicide bomber! Oh, no! It's okay. I'll wait. Just give yourself up. We just want to take you in. Oh, nu! Oh, nu, teroriști! Vai de mine! Oh, shit! Mașina aia arde. Și vedeți acolo în josul hărții cum că aș avea wanted level. Păi da, ăla e gen... Dacă e cu alb înseamnă că gen am făcut ceva ilegal, dar poliția nu știe că eu sunt cel care a făcut ceva ilegal. Free money, mersi. I was there, dude. I was done for the day when I saw that douchebag Goodale being dragged out by security. Nu pasă ce zice tanti asta. Tanti, ai zis ceva de douchebag, de chestii din ăsta? Băieți, cred că face ilegal, face nefăcute. Direct, sună-mi la pokeră. A civilian near your location is wanted for assault with a deadly weapon. Proceed with caution. Exact. Vedeți? Deadly weapon. Deadly weapons deal chestie. Haideți, domnilor pocherași! Haideți, că vă așteaptă! Domnilor pocherași... domnilor pocherași, sunteți bine? Nu știu cum să vă spun, dar vă cam fuge suspectul. Vreți să vă împing eu de la spate? Stai, așa. Hop! Hai! Haideți că fugem, domnilor! Așa, energie, bun. Good luck catching me. Stop! Fuge! Stop, damn you! Opresc eu! Ha! Ai făcut o greșeală că te-ai uitat pe mesaje. I need you to come with me to answer some questions. Don't move! Hands in the air! Hell? Exact! Anything you say may be used against you. Fuck me. What? Camera? Ah.
I'm about to What the feed hell is someone going a bag on? of dicks. What the hell? Așa, meriți. Ai fost cu un douchebag din ăsta și cu deadly weapons, aparent. Asta am scris eu. Îmi cer scuze pentru asta. Oricum, tu meriți din plin ce ți se întâmplă acum. Femeie, vezi că ai primit un mesaj. Nu mai deranja poliția. Da? Vezi această femeie cum, din cauza crimelor făcute, acum va fi arestată. Haideți, domnilor polițiști, vă ajut eu cu mașina să ajungeți mai ușor. Așa, v-am ajutat? Sunt sigur că da. Uite. Squad, I'm investigating a possible intrusion. You go that way. I'll cover here. Spread out and track him down. Domnilor polițiști, nu m-ați crede dacă v-aș zice că Take eu a am look fost. elsewhere. Eu am fost. Ah, da, chiar nu m-ați crezut. Așa. Alo? Hey, what's up? How you doing? Hold up. What's that? We don't want to shoot you. Stay right there. What do you want? Eu sunt... On your knees. You're under Ha! arrest. Woo! Yo, fuck you, and fuck you. Oh, shit. Shot of the day, right here. Anything you say may be used against you. Should I be ready? Oh! Și râdem puțin, așa. Hai să dansăm. Da, să dansăm, este super. Hai să dansăm. Da, să dansăm, este super. Mașinița de poliție. Deja vu, ai bine... Pe... Da, nu știu cânticul de la Deja vu. Reading you loud and clear. Oh, bani. Check everywhere! Da. All right. Whoever What was that? Deja vu, I've been here. I'll talk to the DA. I've been... Da, nu știu. Stai. Deja vu, I've been here. No. Nu-mi iese. Am ceva emote trist. Am ceva. Oh, you look great. My place Da. or right here? Stai. No. Ia, tu, stai puțin aici. Cât e? Oh, I'm in heaven. Hey, you put a smile on my face. Pretty put. Huh? I don't believe it. Why? You are doing it. Why? Why? Nu o să zic nimic. Mă, dacă spun unui polițist ceva de genul. Ia să vedem. I played the king. I played it. He bet me big, but I played. Ia, hai să chemăm un pocheraș. Tu nu te duci nicăieri. Hai, coboară acum. Așa, nu bun. Hai. Cu ajutorul tău voi invoca poliția. Suspect is wanted in connection with the recent Stai, nu disappearance am of a cumva... spouse. Detained for further questioning. Nu am contacte? Gen... What's that? Sunt cineva? Nu cred. Uite pucherașii, uite. Ia, acum e șansa mea. Hands in the air. You're under arrest. Let's Stai. see those hands. Așa.